Acum aproape 2 ani erau în nostalgie cu un update electric. Au ajuns mijloace de transport preferate de foarte mulți în drum spre muncă. Străzile s-au umplut de trotinete electrice, lucru care ne bucură. De la un model la altul apar variante mai puternice care promit viteză, autonomie și distracție pe măsură. După ce am testat zeci de trotinete, am fost invitați să vedem cum arată noul vârf de gamă de la Inokim. Este încă în cutie, așa că facem un unboxing la Tu4IT. După ce am scos din cutie frumusețea electrică, ne-am uitat cu ce a mai venit la pachet, modelul care promite autonomie de peste 100 de kilometri. Acolo este manualul de utilizare. Da? Aceasta este o pompă pentru reglarea presiunii roților. Un set de imbus pentru montarea ghidonului. Da? O practică multifuncțională. Aici este cheia pentru reglarea suspensiilor. Așa. Acestea sunt suspensiile. Acum trotineta vine montată cu cele de off-road. Acestea se pot pune pentru șosea. Inokim Oxo a fost gândită ca un substitut pentru autovehicule în cazul distanțelor mici și medii, iar pentru asta puterea a fost dublată față de modelele anterioare. Această trotinetă vine cu motor față-spate, 1000 de W fiecare, însumat prin 2000 de W, frâne hidraulice, disc față-spate, bateria este o baterie foarte mare de 25,6 A la 60 de V. Oxo are un sistem de suspensie reglabil. Poziția low poate fi aleasă pentru o mai bună stabilitate, în special la viteze mai mari, la drumuri în oraș, de exemplu, iar poziția high va fi pe gustul iubitorilor de off-road, iar trotineta poate fi accesorizată. Cauciucul pentru off-road de 10 inci, este 10x3,0, deci este un pic mai lat față de cel de oraș. Aici avem un ghidon pliabil, iar aici un suport de telefon pentru a putea pune telefonul pe ghidonul trotinetei. Viteza de deplasare este de 25 de km pe oră și poate transporta un pasager cu o greutate de până la 120 de kg. Oxo se pliază ușor și încape în portbagajul mașinii.